Time to slice and Salut dice. și bine v-am regăsit la un nou Time to videoclip. slice and dice. Astăzi o să facem prezentarea Time to contului, slice and deoarece dice. eu Time to o slice să m-am and lăsat dice. de joc deja Time to și slice am and zis dice. să mai fac Time to așa slice and videoclip. dice. Time to slice and Haideți dice. să începem. Bun, avem, stați să schimb mai bine camerele. Bun. Deci, avem criminalul, după avem Dino, Angelic Dino. Bun, după avem părul ăsta, care era foarte șmecher într-o perioadă. Buiadei. Bun. Elite pesuri. Astea sunt elituri. Ăsta e ceva free. Ca să vă arăt eliturile. Ăsta nu e elite, e un costum care nu, era ceva eveniment, cred că tot să-mi aduc aminte. Marionetă, așa, și nu mi-a picat niciun token pentru marionetă și l-am luat pe ăla. Mi-au picat numai pentru ăla. Bun, costum free. Ăsta e ceva de la maletă. Tot la fel. 9 diamante. Elite. Vreau să vă spun că ăsta nu e primul meu cont și este al doilea, pentru că l-am pierdut pe primul. Să vi-l arăt, că nu cred că v-am spus. Bun, incubatoare, ăsta de la Cub. Avem Tanjiro, unde avem și spargere. Astea sunt lucruri free. Bun. Chestii destul de veterane, chiar dacă s-au rebăgat. Barba, vă las așa să vă uitați. Nu prea măști. Iepurele, da, să nu uităm. Costumul ăsta care mi-a plăcut foarte mult și încă îmi place. Bun, la bluze aici e mai important, da? Dau așa încet. Bluze de eroic, evenimente, tot felul de chestii am. Asta alu flacără. Bun, tricoul ăsta care e super fain, maleta, pantaloni Angelical pe băiat. Da, în rest nu prea am pantaloni, credeți-mă că într-o perioadă chiar n-aveam deloc pantaloni. Papuci. Da, pe cea nu cred că o să vă interesează, dar bun. Și începem cu emote-uri și după dau pe fată. Free, Cobra. Da, emote-uri bunicele, pot să spun. Ăsta-i top-up. Ăsta mi-a picat din emante, nelipsitul LOL. Nu mai știu, Rampage, steagul, inima, Dribble King, parcă, da. Buia, Golden Combo și ăsta, două buiadei. Două animații. Aici ghiozdane, preferatul meu ăsta și la Angelic și ăsta. Bun, cred că, da, bun. Lootbox-uri. Parașute, aoleu. Plăci, ăstea nu cred că vă interesează pentru că am pe unul ăsta, Phoenix-ul. Bun. Motociclete, tot felul. Poze am 99. Cred că cel mai vechi, da, 30. Am și câteva sezoane de master. Cred că 4. Da, nenorociți ăștia de criminal, că știți că am spargere pe canal. Bun, și cam atât. Acum luăm. Da, să știți că nu o să le pun pentru că, da, am panda, crazy panda asta. Vreau să așa să vă uitați. Am chestii destul de ok. Am prințesa asta care știu că s-a rebăgat acum pe shop. Barba. Bun. Aici am mai mult de-astea de sezoane de eroic. Și asta care e tot ceva Angelic. Am Angelica roșie aici.
care am spargere tot pe canal. Și papucii. Bun. Și astea nu cred că vă interesează. Bun, haideți să ne punem schimbul înapoi. Și acum avem armele. Era să zic armea Evo. Bun, la arme Evo am M4 asta de level 1, XM8 de 2. Ăsta e MP5, da? Tot de 2. Stați. SG-ul de 6, tot de 2. Gritoarea de 6, care voiam să o fac max, dar m-am lăsat. Aici am bombe, nu cred că vă interesează. Pumi. Woodpeckerul ăsta foarte OP, cu 2 cadențe. Titanul. Și la asta am dat foarte mult. Ceva incubator. Katane. Coase. Și acum avem epicele. Mamă, mă zici că sunt pe Brawl Stars. Avem luăluri. Zici că sunt la piață. Avem luăluri. Opa. Bun, ăsta e Elite, ăsta e... Le știți. Sunt sigur că le știți. UMP-ul ăsta, calcul. Ăsta e eveniment. La rar. Sincer, nu vă mai arăt, dar asta e glumul meu de suflet. Ăla-l por mereu. Aici vă uitați voi că nu prea folosesc armele astea. Și neobișnuit am 2. Parafal și Macho. Dar chiar eu ce skin am pe Macho. Și dau așa să vă uitați. Da. Vreau să vă spun că am un build, chiar dacă e level 1. E build așa, dacă vreți intrați. One Punch. ID-ul ăsta e 304518. O să vi-l pun pe ecran. Time to slice and dice. 3, accept. Time to slice and dice. Joc și doar mai intru ocazional să colectez, mă joc un Wolf și cam atât. Bun, și da, v-am spus cam pe la începutul episodului cam că eu am mai avut un cont care l-am pierdut. Și ăsta e. Da, nu cred că o să se... Ba, e încărcat. De când s-a băgat chestia asta? Ok. Așa, vigilent, ăsta-i părul de tabletă. Buia de eu. Da, nu știu de când s-a băgat chestia asta și de asta contul ăsta al meu e... Îmi puteți da și ad, vă accept, cum vreți dumneavoastră. Da. Și cred că am 3 sezoane de ROX. Scuzați-mă că n-am mai făcut atunci, că de când am mai făcut primul, al 4-lea master, nu m-am mai jucat deloc. Bun. Așa, ăsta-i contul meu. Aceasta a fost prezentarea. Cred că hai să nu zicem ultimul video, dar nu o să mai postez prea curând. Deci acesta a fost videoclipul. Sper că v-a plăcut. Să nu uitați să dați un like, un share și un subscribe. Ne vedem, să sperăm curând, la următorul videoclip. Ciao!